Salutare, oameni buni și bine m-am găsit la un nou episod astăzi. Vă arăt progresul meu la planul de vară, pentru că am mai făcut ceva progres față de ultimul episod, așa că ar trebui și voi să-l vedeți. Da, am făcut planul cu Pro League. Și ce înseamnă asta? Ne lăsăm aici? Nu. Nu vreau să mă las aici. Pentru că am niște Pro League Celebration pe aici și am și un 3 jucători din 4. Deci la jucătorul chiar duc bine. Deci am 3 jucători și de acolo vedeți numai unul. Păi unul e de Donker și celălalt este pasare. Amândoi sunt din Pro League. Și oricum, o să scot momentan de aici pe Casemiro. Să-l bag aici pe Camacho. Pardon. Și în locul lui Asare, un jucător de gol. Sau, mai bine spus, nu știu, cred că Domenico Criscito, dacă nu cumva mi se vinde, că l-am pus cam mult pe market. Da. Așa că haideți la live events și am 114 de FIFA points. Așa că haideți să le dăm pe un refill și să jucăm la live event. Pentru că asta vom face episodul ăsta. Vedem, poate ne pică un Easy Querido, deși nu cred. Sau, dacă nu ne pică un jucător bun, măcar să avem și noi o mică șansă la tokenii aceia. Să-i facem. În 3 zile nici nu știam că o duc atât de bine. Da, mi-a cumpărat pe Asare din nevoie de fundași foarte rapizi. Și, practic, am căutat statusurile lui pe Foothead. Să văd dacă este mai bun. Că dacă nu, nu-l luam. Deci, practic, puteți să spun noroc. Dar o duc mult mai bine decât credeam. Și asta e perfect. O să fac pe Dendonker upgradat. Pardon, de 94. Și asta o să fie și mult mai bine pentru mine. Să pot juca de 6 ori la eventul ăsta. Poate prind și eu 6 token. Și da, cred că din intro m-ați văzut deja foarte fericit. De ce? Păi din cauza asta. Că sunt mult mai aproape de Dendonker de 94 decât credeam. Am zis că n-am nicio șansă, dar ba da, am o foarte mare șansă, undeva la 80%. Dacă nu joc o zi, atunci s-a cam dus de râpă progresul. Dacă văd toate zilele, da. Avea o șansă extrem de mare. Haideți să terminăm eventul ăsta și să vedem reward-urile. De-abia aștept, de asta e a doua oară din cele 6. Așa. Asta e a treia oară că jucăm. Și nu că eu aveam nevoie de CDM. Jucam pe 5-4-1, acum formație de bază. Ok. Și însuși sunt foarte fericit. Dacă voi lua 6 token, și mai fericit de atât. Serios vă spun, lăsând gluma la o parte. Și acum, Rodriguez, ești pământ. Bă, deci Rodriguez ăsta, nu știu, parcă uneori e pământ de flori, efectiv. E pământ de flori uneori. Că e slab. Tare. Slab, tare, nu. Dragi. Că mie îmi ratează de la 5 metri. Cu poarta goală. Parcă.
Mm. Da, cred că din cauza că el e stângat și mie nu-mi place și mai ales din faptul că este și puțin mai încet decât prevede legea. Adică decât e el, că el are 93 pe și parcă aleargă ca unul de 70. Incredibil. Ah. Bă, și mai avem mult de jucat. Mai avem foarte mult de jucat. Hop. Jap. Ce bine am băgat-o, ce bine am băgat-o și ce bine că fundașul acolo și pot să scriu. Dar nu scrie James Rodriguez că da, de ce nu, este pământ de flori. Domnule James Rodriguez, ce slab sunteți, domnule James Rodriguez, cel mai slab din curtea școlii. Frate, și Giovin 6 dă mai bine cu stângul decât el. Da, cu stângul și-a dat gol. Ăsta nu dădea în felul ăsta. James nu dădea în felul ăsta. Mamă, bă, dacă aș face 6 token, am 9 din 25. Și asta e tare. GG, băieții. GG. Și cred că am timp în vreo 3 zile și ceva. Zic. Poate da, poate nu. Nu știu cât de corect sunt, dar simt că am timp. Simt că am timp. Și da, cred că asta este ultima oară. Ne jucăm? Da, asta este ultima oară. Aș fi vrut și eu să dau mai repede să vedeți, dar nu pot. Jovi! Ce faci, Jovi? De ce faci asta? Bă, măcar Jovi are 89 fishing. Asta cred că are mai mult în cel mai bun caz. Ce a dat cu dreptul curtea la colțul scurt? Și mecher. Dai cu capul. Așa. Nu te experiență. Că așa poarta era goală. Hi. Poc. Măcar de putea să respingă Curtoa. Shit. Allah Akbar! Și gata, am terminat toată energia pe ziua de astăzi. Iată, energia pe ziua de astăzi. Deja începem prost. 4000 de coins. Dă-mi, Doamne, pe Easy Querido. Nu, token. 2000! Bă, ești prost. Bă, de ce fac? De ce jocul ăsta e așa de rău cu mine? Oh my god! Nu! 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 Nu e posibil. Bă, deci mi-a picat Easy Querido de la event, ești prost. Oh my god! No! Bine, mă, mi-a dat și 10.000 de coins. Bine, mă. Bine, mă. Și 3.000 de coins e bun. Bă, e bine. Măcar mi-a picat Easy Querido. Du-te, bă. Bă, cât de șmecher e.
Bă, mi-a picat Easy Querido, ești prost! Du-te! Incredibil! 24.000 de coin! Ce faci? Nu-i dăm discard, nu-i dăm discard. 120.000. Nu-i dau discard. Șmecherul lui ăstuia. Și... Băi, ia câți bani am făcut. 54.000! Băi, ești prost! Bă, deci eu am toți jucătorii acum. Deci, efectiv, eu am toți jucătorii. Bă, deci, aproape sunt să-l fac. Bă, deci am toți jucătorii până acum. What the fuck? Bă, ești prost. Bă, ești prost! Du-te-n pui mei! Ești prost! Bă, știi ceva? Eu o să deschid un pack din ăla de poziții. Ai, viața mea. Dacă avem noroc și aici... Bă, sincer să fiu, ar fi tare să avem noroc și de aici. Ăsta cred că... Cred că cel mai bun episod de FIFA din viața mea. Oh my god! Bine, mă, mi-a picat fix de ce aveam eu nevoie. Ăsta chiar că e cel mai bun pack opening din viața mea ever. Uai, de... Fia... Bă, ești prost. Bă, deci am mai primit un LF azi. Câte avem? 10 din 15! Bă, ești prost. Bă, ești prost. Pentru LF Hazard 95. Bă. Bă, eu mor aici. Aoleu, nu cred. Cel mai bun episod de din viața mea. Da, cam mai să termin și episodul ăsta. E cel mai bun episod din viața mea. Nu uitați să apăsați pe butonul de like și până data viitoare. La revedere. Bye, bye!